Salut fraților, bine v-am găsit. Să vă explic cum am ajuns să... nu mai am amintit așa bine. În Cehia, la primul meu de loc de muncă, deci șeful ăsta al meu mi-a găsit în altă parte și de acolo am muncit vreo 2 săptămâni, unde mi-a găsit el la ăsta, cam fan curierul la depozit. Am muncit vreo 1 săptămână, 2, nu știu cât. Și era greu, frate. Și m-am prieten cu ea la cazare, înțelegi? Mai o bere, mai o astea, înțelegi? Oameni buni. Români. Era români. Și am vorbit cu mai mulți. Și unul dintre ei îl chema Vicențiu, Tărău Vicențiu. Să dea Dumnezeu sănătate și nu contează dacă i-am trimis 100 de euro, nu mai da bani înapoi, nu contează, frate. Așa. Și i-am zis, bă, frate, uite, începusem să plâng, frate, că era greu, frate. 14-15 ore pe zi, sclavie acolo. Da, și am zis, bă, frate, nu găsești moșul meu, nu ai și tu, nu știi pe cineva care angajează, că aici e greu în sclavie, înțelegi? Și a trecut o zi, 2, 3, 4, o săptămână, 2, pula mea. Și chiar în ultima zi, eu vorbisem înainte cu ultima noapte, așa, sau nu mai știu, cu 2 zile în urmă, 3 zile, vorbisem cu un om, nu mai știu cum îl cheamă. Vorbisem cu el, băi, frate, uite, vreau să mă duc în România și nu știu ce, și zicea el, păi uite, eu plec pe data cu tare și așa, și te duci, mergi cu mine, te duci la, cum să zic, la camionagii, la ăștia și poate te ia și pe tine în România. Și în ultima zi, când m-am trezit de dimineață, chiar când pleca el, m-am trezit de dimineață și m-am dus la baie și mă întâlnesc cu ăsta care am vorbit cu el să-mi găsească de muncă. Înțelegi? Cu Tărău Vicențiu. Și zice, ce faci, frate, nu mergi? Și zic eu, oh, mamă, m-am bucurat mâncați când mi-a zis atunci. Și zice, hai, fă-ți bagajele și astea. Păi deja le-am făcut eu. Și am plecat cu el, m-am urcat în mașină, să nu mă vadă ăia de acolo. Și am ajuns la o cazare, la un hotel, eu știu ce era. Am stat și am stat acolo 2-3 zile, eu știu. Și a venit până la urmă șeful ăsta, Ion, nu mai știu cum îl chema, așa, și m-a luat în Pălzen. Am ajuns în Pălzen, am făcut școlarizarea aia și da, a fost bine, frate, mi-a plăcut chiar munca ușoară acolo, dar erau români, frate, și așa, și acolo m-am prietenit cu familia de români și în fine, și am ajuns acolo, am început munca, la prima zi cazare, prima zi am stat 2-3 zile pe cazare, după aia am început prima oară, mă trezisem de dimineață să mă duc cu colegii la muncă și n-am mai percăzit, mi-amintisem că uitasem cardul la casă să mă puntez. Și băiatul ăsta care era lângă el, i-am zis, băi Mihai, uite, am uitat cardul la casă, așa să mă pândez la muncă. Și am zis, hai, du-te că mă prezi din urmă. Și așa, și în fine, faceți voi conexiunea mai departe. Și așa, și v-am zis, am avut noroc cu o femeie că am cunoscut, că m-a băgat în seamă și că mi-a zis brațe, muncă și da, și uite așa, așa. Și după aia în Anglia am găsit pe internet, mi-a plătit și așa, deci v-am explicat.